Bună seara! Colonie sârbă la Șerif. Galbenegri se pregătesc de Liga Campionilor. Au semnat cu fundașul sârb în vârsta de 26 de ani, Tomislav Pajović, care a fost capitan la Rad, locul 10 în ultimul sezon din Serbia. Despre aceasta a anunțat presa sârbă. Fundașul sârb Tomislav Pajović, în vârstă de 26 de ani, este discipol al clubului Partizan și a jucat 62 de meciuri și a marcat 4 goluri în ultimii 3 ani la Rad. Acesta a mai evoluat la Țucăriți Stancom, FK Bejania, Dinamo Vranje și Teleoptic. Șerif a mai semnat în acest mercato cu alți doi jucători sârbi, mijlocașii Sasha Marjanović de la Jagodina și Marko Stanojević de la Rad. Campioana Moldovei s-a înțeles și cu fundașul sloven în vârstă de 24 de ani, Tadeja Patić, care a jucat în ultimii 7 ani pentru NK Domžale. Pentru galbenegri va evolua în acest sezon și jucătorul selecționat Panama, Boris Alfaro, în vârstă de 23 de ani, care a jucat ultima oară pe post de atacant la Universitario de Sucre din Bolivia. În plus, după un an, Dalibor Volaș s-a reîntors la Vespi de la Maribor din Slovenia, pentru care a jucat 34 de meciuri și a marcat 17 goluri. Presa din Serbia a anunțat că Șerif s-a înțeles cu încă un mijlocaș sârb, Nikola Krcmarević de la Smed Derivo, însă transferul nu a fost confirmat oficial. Echipa din Tiraspol a dorit și pe mijlocașul lui Rapid București, Ștefan Grigorie, cel puțin așa a scris presa din România. Șerif a cucerit în acest sezon cel de-al 11-lea titlu de campioană Moldovei din istorie și va juca în turul 2 preliminar al Ligii Campionilor contra lui Ulises din Armenia. Partidele vor avea loc la 17-18 iulie tur și 24-25 iulie retur. Cristiano Ronaldo contra lui Xavi și Iniesta. Specialiștii din Moldova sunt cu ochii pe vedetele Portugaliei și Spaniei, care miercuri 27 iunie se vor întâlni în prima semifinală la Euro 2012. Fotbaliștii mei preferați sunt Xavi și Iniesta. Sunt niște jucători cu un talent de la Dumnezeu, a spus pentru EuroTV Iurie Konusevici. Ronaldo trebuie să demonstreze că a ajuns la maturitate, a menționat de partea cealaltă Gabriel Arhireu. Jucătorul meu preferat a fost David Villa, dar acum în lipsa lui, eu știu, cred că Cristiano Ronaldo trebuie să demonstreze că deja a ajuns la maturitatea lui și a făcut o concluzie și o corecțiune la antrenorilor, suporterilor, având așa antrenorul la Real Madrid ca Mourinho, care știe să-l dogenească pe orice jucător. Portugalia este o echipă care îl va ajuta pe Cristiano Ronaldo să-și valorifice potențialul său fotbalistic și intelectual, pentru că fotbalul este, în primul rând, mentalitate, nu este doar talent, tehnic, pregătire tehnică, pregătire fizică, finețe și comportament. Ну, любимых у меня два. Это Хави и Иньеста. Это выдающиеся игроки, которых действительно Бог одарил. И так как они играют, мало кто играет так в футбол. Да, Криштиану Роналду комис până acum doar gafe și a dat în bară de multe ori și la propriu și la figurat și nu s-a calificat nici într-o finală, nici europeană, nici... Deci eu cred că a ajuns la maturitatea și naționala Portugaliei, care a câștigat la nivel de copii și juniori absolut totul, dar nu poate să câștige la nivel de seniori. Cred că Cristiano Ronaldo trebuie acum la moment să contribuie enorm ca naționala Portugaliei să câștige un titlu european. Portugalia va juca cu Spania în prima semifinală de la Euro 2012, miercuri 27 iunie, cu începere de la ora 21:45. În cealaltă semifinală se vor întâlni Germania și Italia. Partida va avea loc joi 28 iunie, cu începere de la ora 21:45. Campionatul European 2012 se va încheia la 1 iulie la Kiev, Ucraina, unde va avea loc finala. Umor englezesc. Viitoarea adversară a Moldovei din preliminariile campionatului mondial 2014, Anglia, a fost eliminată în sferturi la Euro 2012 de Italia la penaltiuri. Imediat după meci, englezii au lansat imnul eșecului al selecționatei lui Rooney. To lose it all, but in the end.
viitoare adversară a Moldovei din preliminariile campionatului mondial 2014. Anglia a ocupat primul loc în grupa de la Euro 2012 după ce a remizat cu Franța scor 1-1 și s-a impus cu 3-2 în fața Suediei și cu 1-0 în fața unei alte viitoare adversare a tricolorilor, Ucraina. În sferturi, englezii au încheiat la egalitate cu Italia, scor 0-0, însă au fost eliminați la penaltiuri cu 4-2. Imnul eșecului Angliei la Euro 2012 a fost realizat de Carissa Rae și de Michael Alvarado. Originalul însă îi aparține trupei Linkin Park, piesa In The End. Moldova va juca cu Anglia la 7 septembrie la Chișinău. Emoțional, echipa moldoveanului Alexandru Spiridon și a românului Mircea Lucescu, Shakhtar Donetsk, a realizat mai multe clipuri pentru susținerea copiilor orfani care au nevoie de casă. Echipa antrenorului moldovean Alexandru Spiridon și a românului Mircea Lucescu, Shakhtar Donetsk, a realizat mai multe clipuri emoționale pentru susținerea copiilor orfani care au nevoie de casă. Вони теж вболівають. Як і інші фанатіють. Вони відрізняються тільки одним. Вони поки не мають родини. Кожній дитині потрібна родина.